Într-o noapte rece, o fetiță sărmană găsește 3 bebeluși abandonați și decide să aibă grijă de ei, fără să-și imagineze că erau tripletele pierdute ale milionarului care plângea după fiicele sale. Dacă vă plac poveștile emoționante, abonați-vă la canal și comentați de unde ne ascultați. Acum să continuăm. Îngerii străzii. Binera. Capitolul 1. Supraviețuire. Bucureștiul nu-i iartă pe cei slabi. Printre zgârie nori cu fațade de sticlă și vile ascunse în spatele zidurilor înalte, orașul înghite vise și scuipă deznădejde pe trotuarele crăpate. Și tocmai pe aceste trotuare a învățat Anca să supraviețuiască. La doar 7 ani, Anca cunoștea fiecare alee, fiecare copertină sigură sub care să doarmă, fiecare local care arunca la gunoi resturi încă bune de mâncat. Părul ei negru, încurcat și netuns de atât de mult timp încât nici ea nu-și mai amintea, încadra un chip mărunt, unde 2 ochi căprui imenși observau lumea cu o înțelepciune pe care niciun copil n-ar trebui să o aibă. La începutul acelei toamne, noaptea se lăsa mai rece decât era normal pentru octombrie în capitală. Anca strânse la piept haina uzată pe care o găsise în gunoiul unui complex rezidențial cu o săptămână în urmă. Cu 3 numere mai mare decât era necesar, îi servea drept pătură în zilele ploioase. Acea vineri promitea să fie una dintre acele nopți. Doamna Maria n-a apărut astăzi, murmură pentru sine, în timp ce mergea grăbită pe bulevardul Magheru, ferindu-se de corporatiști și turiști care nici măcar nu-și coborau privirea pentru a-i observa existența. Doamna Maria era o vânzătoare de hot dog care, de 3 ori pe săptămână, îi păstra un sandwich Ancăi la sfârșitul programului. Astăzi nu era la locul ei obișnuit, ceea ce însemna că fetița trebuia să se mulțumească cu resturile de la piață pe care reușise să le adune dimineața, o banană ușor strivită și 2 bucăți de pâine de pe o zi pe alta. Primele picături de ploaie au început să cadă când Anca a ajuns în parcul Cismigiu. Acel loc, înconjurat de verdeață în mijlocul betonului, era unul dintre refugiile ei în nopțile în care poliția intensifica patrulările. Iar adăposturile erau prea pline. Printre copacii seculari exista o mică structură abandonată, care fusese cândva o magazie de unelte. Ușa stricată și fereastra fără geamuri nu o împiedicau să servească drept adăpost temporar împotriva ploii. Doar azi și mâine încerc din nou la adăpostul de pe Calea Victoriei, șoptia, alergând printre copaci în timp ce ploaia se întețea. Picioarele ei goale călcau prin bălți de apă și pe frunze ude. Întunericul pusese deja stăpânire pe parc când Anca a ajuns în sfârșit la mica baracă. Gâfâind, împinse ușa cu grijă, atentă la orice prezență neașteptată. Nu era neobișnuit să găsească alți oameni ai străzii sau chiar persoane drogate în astfel de locuri. Pentru un copil singur, fiecare spațiu nou era un risc. Interiorul era gol și surprinzător de uscat. Anca oftă ușurată lăsându-și corpul mic să alunece pe podeaua de ciment. Ploaia cădea acum cu putere, creând o perdea de apă care izola și mai mult acel colț uitat al parcului. Scoase din buzunar bucata de pâine și banana, calculând mental cum avea să împartă acea masă săracă pentru a-i ajunge până a doua zi. Atunci a auzit un sunet slab, aproape imperceptibil sub zgomotul furtunii. Un plânset. La început a crezut că este doar vântul printre copaci sau poate o pisică abandonată, dar sunetul avea un tipar prea familiar, o cadență pe care ar fi recunoscut-o oriunde. Plânset de bebeluș. Anca în cremeni, cu pâinea la jumătatea drumului spre gură. Simțurile ei, ascuțite de ani, de supraviețuire, intraseră în alertă maximă. Plânsetul venea de afară, nu foarte departe de acolo. Și nu era doar unul, părea că sunt mai multe voci de copii amestecate cu zgomotul furtunii. Pentru câteva secunde s-a gândit să se prefacă că nu a auzit nimic. Noaptea era rece, ploaia intensă, iar ea abia reușea să se mențină în viață în acel oraș nemilos. Nu avea nevoie de mai multe probleme. Dar ceva în acele plânsete, fragilitatea, neajutorarea, a rezonat profund în Anca, ca o oglindă a propriei sale neajutorări multiplicată. La naiba mormăia punând mâncarea înapoi în buzunar și ridicându-se. Ușa scârțâi când Anca o împinse, înfruntând din nou ploaia.
Sunetul deveni mai clar, venind dintr-un pâlc de arbuști la câțiva metri de baracă. Ochii ei, deja adaptați la întuneric, au surprins o mișcare subtilă printre frunze. Udată leoarcă în câteva secunde, Anca a urmat sunetul până la un tufiș deosebit de des. A dat la o parte crengile cu grijă și ceea ce a văzut i-a strâns inima. Un coș de răchită, deja îmbibat cu apă, în care 3 bebeluși minusculi se zvârcoleau, înfășurați în pături umede care nu mai ofereau nicio protecție. Doamne, sfinte, șopti ea îngenunchind în noroi. Erau 3 fetițe, practic identice, cu nu mai mult de câteva săptămâni de viață. Pielea lor era vineție de la frig, iar plânsetele, înainte audibile, acum păreau prea slabe, ca și cum și-ar fi pierdut puterile să protesteze împotriva abandonului. Fără să stea pe gânduri, Anca a luat coșul. Era greu pentru brațele ei subțiri, dar adrenalina îi curgea prin vene. S-a întors în fugă la baracă, protejând cum a putut acea încărcătură neașteptată de ploaia necruțătoare. În interiorul adăpostului improvizat, a așezat coșul pe podeaua uscată și și-a scos rapid haina udă. Cu degete tremurânde, a început să îndepărteze păturile ude care îi înveleau pe bebeluși. Cele 3 plângeau slab, cu trupurile mici tremurând. Gata, gata, murmura ea, încercând să-și amintească ce văzuse mame făcând cu bebelușii lor în parcuri și în autogări. Și-a scos tricoul mai puțin murdar, pe care îl purta sub alte 2 straturi de haine, și a început să șteargă delicat corpul primului bebeluș. Celelalte 2 așteptau, plânsetele lor acum mai intense, ca și cum ar fi știut că a sosit un fel de ajutor. Anca a lucrat metodic, uscându-le una câte una, învelindu-le apoi în singura piesă, de îmbrăcăminte uscată pe care o avea, un hanorac pe care îl primise de la o studentă cu câteva săptămâni în urmă. Nu era ideal, dar era tot ce avea. Cine ar face așa ceva? Se întrebă cu voce tare, examinând chipurile identice. Cele 3 aveau aceeași expresie, aceeași formă a feței, același păr fin și închis la culoare lipit de capetele lor mici. Erau perfect identice și ceva la ele părea diferit. Nu arătau ca și copiii străzii pe care Anca îi vedea de obicei. Pielea lor, în ciuda frigului, avea un aspect sănătos, iar hainele de dedesubt, acum umede, erau de bună calitate. Triplete, șoptia, amintindu-și cuvântul pe care l-auzise odată de la o asistentă care avusese grijă de ea pentru scurt timp când avusese pneumonie anul trecut. Sunteți triplete. Anca știa că ar trebui să caute ajutor, să ducă bebelușii la un spital, să cheme poliția sau să caute un adult. Dar ceva în interiorul ei a ezitat. Amintirile propriilor experiențe cu autoritățile nu erau bune. Singurul centru de plasament pentru minori, unde stătuse câteva luni, fusese un coșmar de neglijență și abuzuri, de unde fugise de îndată ce avusese puterea să sară gardul. Strada fusese o alegere conștientă, periculoasă, da, dificilă, cu siguranță, dar a ei. În acești copii vedea ceva din ea însăși, abandonați, lăsați să moară de către cei care ar fi trebuit să-i protejeze. Unul dintre bebeluși i-a prins degetul cu o forță surprinzătoare, ochișorii acum deschiși ațintiți asupra Ancăi. Era ca și cum i-ar fi cerut o promisiune. E în regulă, spuse ea, simțind o determinare ciudată crescând în interiorul ei. O să am grijă de voi. Doar până mâine dimineață, doar până găsim un loc sigur, promit. Noaptea a trecut lent și provocator. Fără biberoane, fără scutece, fără nimic altceva în afară de propria ei ingeniozitate, Anca a improvizat și a amintit de un robinet care funcționa lângă intrarea în parc. A așteptat ca ploaia să se mai potolească și a alergat până acolo, umplând o sticlă de plastic pe care o căra pentru propriile nevoi. Fără nimic cu care să hrănească copiii, s-a concentrat să-i mențină la căldură și uscați. Și-a rupt al 2-lea tricou în bucăți, creând scutece improvizate. Stomacul îi chiorăia de foame, dar bucata de pâine și banana, singura ei mâncare, păreau acum atât de nesemnificative în fața nevoilor acelor 3 ființe mici. Mâine, a promis, atât pentru ea cât și pentru ele. Mâine vom găsi mâncare pentru voi. Orele s-au târât. Anca nu a dormit. De fiecare dată când unul dintre bebeluși plângea,
îl legăna, îi șoptea cuvinte de alinare, îi cânta încet melodii pe care și le amintea vag că le auzise la un moment dat în scurta ei viață. Cântece de leagăn ale căror versuri complete nu le știa, dar ale căror melodii rămăseseră într-un colț neatins al memoriei sale. Nani, nani, puiul mami, mama-l leagănă pe pui. Într-un fel, bebelușii păreau alinați de prezența ei, de căldura ei. În cele din urmă, cele trei au adormit, niște ghemotoace mici, strânse una lângă cealaltă, căutând căldură reciprocă. Anca le privea, fascinată, chipurile adormite. Cine erau? De unde veneau? De ce ar abandona cineva trei copii atât de mici, atât de neajutorați, într-o noapte cu furtună? Întrebări fără răspuns dansau în mintea ei obosită. Se crăpa de ziua când un zgomot de afară a alarmat-o. Pași rapizi, voci înfundate, fasciculele lanternelor tăind întunericul. Ești sigur că a fost aici? Absolut. Informatorul a spus că a văzut pe cineva cărând coșul spre această zonă a parcului. Dacă dăm greș, ne omoară, trebuie să găsim pachetele. Anca a încremenit. Pachetele? Vorbeau despre bebeluși? Cine erau acei bărbați? Din instinct le-a acoperit gura celor trei copii cu o delicatețe calculată, rugându-se să nu se trezească, să nu plângă. Luminile lanternelor au trecut prin crăpăturile ferestrei sparte, luminând pentru o clipă interiorul barăcii. Anca s-a ghemuit în cel mai întunecat colț, protejând bebelușii cu propriul corp. Pentru un moment teribil, a crezut că a fost descoperită când unul dintre fasciculele de lumină s-a oprit aproape de locul unde stătea, dar curând lumina s-a mișcat, continuându-și căutarea în altă direcție. Nu e nimic aici, hai să verificăm în partea cealaltă. Dacă nenorocita aia ne-a mințit, liniștește-te, avem timp până la răsărit, nu pot fi departe. Pașii s-au îndepărtat, dar teroarea a rămas. Nu erau polițiști sau asistenți sociali, era ceva în răceala acelor voci, în felul în care se refereau la copii ca la pachete, care i-a trimis fiori pe șira spinării Ancăi. Pentru prima dată de când găsise bebelușii, a simțit o frică adevărată, nu pentru ea, ci pentru ei. Orașul începea să se trezească când Anca a luat decizia. Nu putea rămâne acolo. Nu putea căuta ajutor pe căile normale. Oricine căuta acești copii nu avea intenții bune și se îndoia că autoritățile ar crede o fetiță a străzii împotriva unor adulți bine îmbrăcați și elocvenți. A scos capul afară din baracă cu grijă, verificând împrejurimile. Ploaia se potolise, transformându-se într-o burniță fină, iar primele raze de soare încercau să străpungă norii denși. Parcul părea gol, cu excepția unui grădinar îndepărtat, care își începea tura. Acum ori niciodată, murmură ea luând cei trei bebeluși și așezându-i la piept cu un braț, în timp ce celălalt ținea hanoracul improvizat ca pe un port-bebe. A ieșit din baracă în tăcere, rămânând în umbra copacilor, mergând repede, dar fără să alerge, pentru a nu atrage atenția. Destinația ei era clară în mintea ei. Doamna Elena, fosta asistentă care locuia într-un bloc de locuințe la periferia cartierului Titan. Anca o cunoscuse iarna trecută, când bătrâna o găsise leșinată de febră într-o stație de autobuz. În loc să cheme autoritățile, doamna Elena o dusese în mica ei garsonieră, o îngrijise timp de 3 zile și o hrănise până și-a revenit. De atunci, din când în când, Anca o vizita pe bătrână care avea mereu o farfurie de mâncare și povești de împărtășit. Dacă exista cineva în București în care Anca avea încredere, aceea era doamna Elena. Și dacă exista cineva care ar fi știut ce să facă cu 3 nou-născuți, tot ea era. Să iasă din parc fără a fi observată a fost prima provocare. Apoi a urmat traversarea orașului care se trezea. În orice altă zi, Anca ar fi fost doar un alt copil invizibil, ignorat de trecători. Dar astăzi, cărând 3 bebeluși, știa că va atrage atenția. A ales drumuri secundare, evitând bulevardele principale. A luat un autobuz folosind un bilet pe care o doamnă distrată îl scăpase. S-a așezat în spate, ghemuită, cu bebelușii ascunși sub haina prea mare. Când unul dintre ei a început să scâncească, Anca s-a prefăcut că era un pisoi pe care îl salvase. 3 mijloace de transport mai târziu, a ajuns în sfârșit la blocul unde locuia doamna Elena.
Era unul dintre acele blocuri vechi din programul de locuințe al primăriei, cu vopseaua scorojită și coridoare înguste, dar care adăpostea oameni decenți, muncitori. Cu inima bătându-i cu putere, Anca a urcat scările până la etajul 3. S-a oprit în fața ușii 305, ezitând. Și dacă doamna Elena nu era acasă? Și dacă nu o putea ajuta? Și dacă... Înainte de a-și putea termina gândul, ușa s-a deschis. Doamna Elena, cu părul ei cărunt prins într-un coc dezordonat și purtând un șorț cu flori, a privit-o cu surprindere. Anca? Ce faci tu? Atunci unul dintre bebeluși, ca și cum ar fi știut că în sfârșit sunt în siguranță, a scos un plânset puternic și cristalin. Celelalte două, ca într-un cor repetat, s-au alăturat surorii lor. Doamna Elena a făcut ochii mari, privind de la fetiță la micile ghemotoace din brațele ei. Dumnezeule mare, fetițo, de unde ai luat copiii ăștia? Anca, epuizată, înfometată, încă udă de la ploaie și tremurând de frig, a reușit doar să murmure: au nevoie de ajutor, doamna Elena. Și sunt niște oameni după ele, oameni răi. Expresia bătrânei a trecut de la șoc la determinare în câteva secunde. Fără a mai pune întrebări, a deschis ușa larg. Intră, repede, să avem grijă de voi. Anca a trecut pragul, intrând în micul apartament, care mirosea a cafea proaspăt făcută și pâine de casă. În acel moment a simțit ceva ciudat și aproape uitat, speranță. Între timp, în cealaltă parte a orașului, la etajul 20 al uneia dintre cele mai impunătoare clădiri din zona aviatorilor, Radu Munteanu primea vestea care avea să-i schimbe viața pentru totdeauna. Lângă patul de spital unde soția sa, Ana Maria, se afla în comă de 3 zile după un accident ciudat, omul de afaceri asculta cu neîncredere ce îi spunea detectivul particular. Domnule Munteanu, fiicele dumneavoastră au dispărut din salonul de nou-născuți al maternității aseară. Nu există imagini de pe camerele de supraveghere. Niciun semn de efracție. Asistentele de serviciu nu au văzut nimic. E ca și cum tripletele dumneavoastră pur și simplu s-ar fi evaporat. Radu a simțit cum îi îngheață sângele în vene. Mai întâi Ana Maria, acum fiicele lui. Ceea ce părea o tragedie de familie se dovedea a fi un coșmar mult mai întunecat. Asta nu a fost o coincidență, spuse el, vocea sa, de obicei controlată, tremurând acum de furie și frică. Mai întâi încearcă să-mi omoare soția, acum îmi iau fiicele. Vreau să folosiți toate resursele. Nu contează costul. Găsiți-mi fiicele. Detectivul a încuviințat, dar avea o expresie gravă pe chip pe care Radu nu o putea descifra. Domnule, mai e ceva. Am găsit asta în salon. Îi întinse un mic obiect metalic, o insignă în formă de vultur. O insignă identică cu cea pe care tatăl său, Vasile Munteanu, patriarhul imperiului financiar al familiei, o purta mereu la rever. Asta nu se poate, bâigui Radu, simțind cum pământul îi fuge de sub picioare. Soarele era deja sus pe cer când Anca a dormit în sfârșit pe canapeaua mică din sufrageria doamnei Elena, epuizată după ore în care a ajutat-o pe bătrână să improvizeze biberoane cu pipete, să schimbe scutece făcute din prosoape tăiate, să calmeze bebelușii care păreau înfometați și agitați. Doamna Elena privea fetița, adormită și pe cei 3 nou-născuți, acum curați, hrăniți și dormind într-un pat improvizat, făcut dintr-un sertar căptușit cu pături. În cei aproape 30 de ani ca asistentă, nu văzuse niciodată așa ceva. Copiii erau perfect identici, sănătoși, evident bine îngrijiți până de curând, și în mod clar dintr-o familie înstărită, judecând după calitatea puțelor haine pe care încă le purtau. Povestea pe care o spusese Anca era înfricoșătoare, bărbați căutând bebelușii în parc, referindu-se la ei ca la pachete, coșul abandonat în ploaie, misterul complet despre cine erau sau de unde veneau. În ce încurcătură te-ai băgat? Fetițo? Șoptia mângâindu-i părul Ancăi în timp ce dormea. Televizorul, dat la un volum minim, arăta știrile locale. Un reporter vorbea entuziasmat despre sărbătorirea zilelor orașului, când transmisiunea a fost întreruptă pentru un buletin de știri extraordinar. Întrerupem programul nostru pentru un comunicat special. Omul de afaceri Radu Munteanu, CEO al grupului Munteanu,
tocmai a anunțat dispariția fiicelor sale triplete, în vârstă de doar 2 săptămâni. Copiii au fost luați din maternitatea Regina Maria noaptea trecută. Omul de afaceri oferă o recompensă de 5 milioane de lei pentru oricine are informații care pot duce la găsirea fetițelor. Potrivit poliției, cazul ar putea fi legat de atentatul suferit de Ana Maria Munteanu, soția omului de afaceri, care rămâne internată în stare gravă după un presupus accident de mașină marțea trecută. Imaginea arăta un bărbat de aproximativ 40 de ani, cu cearcăne adânci și o expresie devastată, alături de o fotografie cu 3 bebeluși identici, aceiași 3 bebeluși care dormeau acum liniștiți în sertarul transformat în pătuț, la câțiva metri de doamna Elena. Fosta asistentă a simțit că îi se taie respirația. S-a uitat la copii, la Anca și din nou la televizor. Ar fi trebuit să sune imediat la poliție. Să înapoieze copiii tatălui lor disperat. Era lucrul corect de făcut. Dar ceva în poveste nu se lega. Dacă bebelușii erau într-o maternitate de lux, cum au ajuns abandonați într-un parc, în ploaie? Și cine erau bărbații pe care Anca îi auzise căutându-i, numindu-i pachete? Doamne, la ce răscruce mai pus? Murmură ea, oprind televizorul în timp ce lua o decizie. Capitolul 2. Refugiu improvizat. Zorii se transformaseră deja în amiază când Anca a deschis în sfârșit ochii. Pentru o clipă s-a simțit dezorientată, nerecunoscând tavanul scorojit de deasupra ei sau canapeaua moale care înlocuia trotuarele dure cu care era obișnuită. Apoi totul i-a revenit în minte ca o avalanșă. Furtuna, bebelușii din coș, fuga disperată, doamna Elena. S-a ridicat într-un salt cu inima bătându-i cu putere. Unde erau copiii? Liniștește-te, fetițo! Sunt bine, spuse doamna Elena, ieșind din bucătăria mică cu o cană aburindă în mâini. Ia, bea asta. E supă de pui. Trebuie să-ți recapeți puterile. Anca a acceptat cana cu mâini tremurânde, sorbind lichidul cald ca și cum ar fi fost cea mai fină delicatesă. Ochii ei însă nu încetau să caute bebelușii. Dorm în camera mea, a explicat bătrâna, urmărind privirea fetiței. Am reușit să improvizez mai bine biberoanele cu niște pipete pe care le aveam păstrate de pe vremea când lucram la dispensar. Iar vecina de la 307 mi-a împrumutat puțin lapte praf pentru bebeluși. Are un nepoțel de 6 luni. Anca a încuvințat, ușurată. Tensiunea din umerii ei s-a diminuat puțin în timp ce termina de băut supa. Doamna Elena, vă mulțumesc pentru... Înainte să mulțumești, trebuie să vorbim, Anca. A întrerupt-o fosta asistentă, cu expresia devenită brusc gravă. În timp ce dormeai, am văzut ceva la televizor. Bătrâna s-a apropiat de măsuța lipită, de perete, unde un ziar era deschis. A arătat spre titlul de pe prima pagină: triplete dispărute moștenitoarele grupului Munteanu, răpite din maternitate. Sângele Ancăi a înghețat. În centrul paginii era o fotografie a celor 3 bebeluși, în mod clar aceiași pe care îi găsise abandonați în parc. Sunt ele, a șoptit, simțindu-se amețită. Dar eu nu le-am răpit. Erau abandonate în parc, singure în ploaie. Vă jur, doamna Elena. Fosta asistentă a încuviințat, așezându-se lângă fetiță. Te cred, Anca, și tocmai de aceea suntem într-o situație complicată. Uite, știrea spune că bebelușii au fost luați din interiorul maternității Regina Maria, una dintre cele mai scumpe și sigure din oraș. Cum au ajuns în parc? Și cine erau acei bărbați pe care i-ai auzit căutându-le? Anca se încruntă, încercând să lege piesele puzzle-ului. Poate cine le-a răpit a renunțat și le-a abandonat. I-a fost frică. Posibil, a răspuns doamna Elena. Dar mai e ceva care mă deranjează. Uită-te la fotografia asta. A arătat spre imaginea unui bărbat de vârstă mijlocie, alături de o femeie tânără și frumoasă, amândoi zâmbind spre cameră la un eveniment de gală. Acesta este Radu Munteanu, tatăl tripletelor, CEO al grupului Munteanu, unul dintre cele mai mari conglomerate financiare din țară, și aceasta este Ana Maria Munteanu, soția lui, mama fetelor. Potrivit reportajului, ea a suferit un accident marți și este în comă la spital. Accident?
a repetat Anca, privind fotografia cu mai multă atenție. Între ghilimele, a subliniat bătrâna. Ziarul insinuează că s-ar putea să nu fi fost un accident, ci un atentat. Și acum, 2 zile mai târziu, fiicele cuplului sunt răpite. Tăcerea care a urmat a fost grea, încărcată de implicații. Cred că avem de-a face cu ceva mult mai mare și mai periculos decât o simplă răpire, fetițo. Și cred că s-ar putea să le fi salvat viața acestor copii când i-ai găsit în acel parc. Cuvintele doamnei Elena au plutit în aer ca un nor de furtună. Anca a simțit greutatea responsabilității căzând pe umerii ei, chiar mai grea decât atunci când cărase cei 3 bebeluși prin oraș. Ce o să facem?" a întrebat, vocea ei mică, reflectând amploarea situației. Ar trebui să sunăm la poliție? Să înapoiem bebelușii?" Doamna Elena a oftat adânc, ochii ei obosiți, dezvăluind o viață de decizii dificile. În circumstanțe normale, da, fără îndoială, dar ceva îmi spune că acestea nu sunt circumstanțe normale. Dacă cineva a încercat să o omoare pe mamă și apoi a răpit fiicele din maternitate doar pentru a le abandona, ei bine, mi se pare că se întâmplă ceva foarte ciudat și nu știm în cine putem avea încredere. Atunci, a început Anca, reticentă să verbalizeze ceea ce amândouă știau deja. Atunci, deocamdată, le vom ține în siguranță aici, în timp ce încercăm să aflăm mai multe. În timp ce încercăm să înțelegem cine ar putea dori să le facă rău acestor copii. În acel moment, ca și cum ar fi simțit că sunt subiectul conversației, un plânset subțire și ascuțit a venit din cameră. În câteva secunde s-a transformat într-un trio de voci de copii care cereau atenție. Au un simț al timpului excelent, a comentat doamna Elena, ridicându-se cu un zâmbet obosit. Vino, să avem grijă de micile noastre oaspete. Restul acelei sâmbete a fost o succesiune de biberoane improvizate, scutece schimbate, bebeluși legănați și monitoare TV urmărite în căutare de mai multe știri despre caz. La fiecare buletin de știri apăreau informații noi, în ce mai îngrijorătoare. Grupul Munteanu a oferit o recompensă de 10 milioane de lei pentru informații despre triplete. Suma, care s-a dublat de la anunțul inițial, a generat un val de denunțuri false și piste fără fundament. Surse apropiate familiei informează că Ana Maria Munteanu, înainte de accident, era în proces de creare a unei fundații filantropice care ar fi revoluționat politicile de asistență socială ale grupului. Vasile Munteanu, patriarhul familiei și președintele Consiliului de Administrație, s-a întors de urgență dintr-o călătorie la Londra pentru a prelua temporar conducerea grupului, în timp ce fiul său, Radu, se dedică căutării fiicelor sale. Acest ultim nume a făcut-o pe doamna Elena să se oprească, observând fotografia bărbatului cu păr cărunt și expresie severă care a apărut pe ecran. Vasile Munteanu, în jur de 70 de ani, purta un costum impecabil croit și o mică insignă aurie la rever, un vultur cu aripile deschise. Cunosc genul ăsta, a murmurat fosta asistentă, mai mult pentru sine decât pentru Anca. Oameni care construiesc imperii și zdrobesc pe oricine le stă în cale. Chiar și familia. Anca, care ținea unul dintre bebeluși în timp ce încerca să-l hrănească cu pipeta adaptată, a privit-o curioasă pe bătrână. Credeți că are vreo legătură cu asta? Doamna Elena a ridicat din umeri, dar expresia ei spunea mai mult decât cuvintele. Nu știu, fetițo, dar în lumea asta am învățat că banii și puterea îi fac pe oameni să comită atrocități pe care nici nu ți le imaginezi, mai ales când se simt amenințați. Pe măsură ce ziua avansa, provocările practice ale îngrijirii a 3 nou-născuți într-un apartament mic și fără resurse deveneau din ce în ce mai evidente. Laptele împrumutat de la vecină se va termina curând. Scutecele improvizate nu erau ideale și, mai presus de toate, exista frica constantă de a fi descoperite. Avem nevoie de provizii, a declarat doamna Elena când noaptea începea să se lase. Și de un plan. Anca a încuviințat creierul ei de 7 ani lucrând la soluții cu viclenia, pe care doar viața pe străzi i-o putea oferi. Pot să mă duc la farmacia doamnei Iosefina pe strada de mai jos. Îmi dă mereu mostre gratuite când mă duc acolo. Doamna Elena a părut să ezite. E periculos să ieși acum, Anca. Tot orașul caută acești copii și ai fost văzută cărându-i.
Nimeni nu mi-acordă atenție, doamna Elena. Sunt doar o altă fetiță a străzii, invizibilă. Amărăciunea din aceste cuvinte i-a strâns inima fostei asistente. Era adevărat. Invizibilitatea socială care în mod normal condamna copii ca Anca la indiferență putea fi acum cea mai mare protecție a ei. Bine, dar fii rapidă și discretă. Și ea i-a întins câteva bancnote fetiței. Asta e tot ce am în acest moment. Cumpără lapte praf pentru nou-născuți, biberoane mici și scutece de unică folosință. Anca a ieșit în noapte, amestecându-se cu umbrele așa cum numai un copil crescut pe străzi știe să o facă. Mărimea și agilitatea ei erau avantaje într-un oraș care rareori își cobora privirea pentru a vedea cine mergea sub linia sa vizuală. Farmacia era la 4 străzi distanță. În mod normal, Anca ar fi făcut drumul în 10 minute, dar astăzi a fost extrem de precaută, verificând fiecare colț, fiecare mașină de poliție, fiecare persoană care părea să o privească prea mult timp. Doamna Iosefina, o doamnă de origine armeană care administra mica farmacie de peste 3 decenii, a zâmbit când a văzut-o pe Anca intrând. Bună, micuțo, n-am mai văzut de mult pe aici. Ai nevoie din nou de pansamente?" Anca a negat din cap, apropiindu-se de teșghea și vorbind în șoaptă. Am nevoie de lucruri pentru bebeluș, doamna Iosefina. E pentru o prietenă care a avut triplete." Farmacista a ridicat sprâncenele, surprinsă, dar nu a mai pus întrebări. Era ceva în privirea Ancăi care cerea discreție. Sigur o să-ți arăt ce avem." 15 minute mai târziu, Anca ieșea din farmacie cu o pungă care conținea 3 biberoane mici, un pachet de scutece mărimea Rene, o cutie de lapte praf specific pentru nou-născuți și câteva unghiente pentru iritații. Valoarea depășise banii pe care îi dăduse doamna Elena, dar Iosefina, cu generozitatea ei obișnuită, înregistrase doar o parte din articole în sistem, tratând restul ca mostre sau promoție. Transmite-i salutări prietenei tale," spusese farmacista, cu o sclipire în ochi care sugera că înțelegea mai mult decât povestise Anca. Și spune-i că, dacă mai are nevoie de ceva, poate să te trimită pe tine. Avem o înțelegere." Pe drumul de întoarcere, Anca s-a simțit optimistă pentru prima dată de când găsise bebelușii. Cu doamna Elena și oameni ca Iosefina ajutând, poate că vor reuși să mențină tripletele în siguranță până vor descoperi cine voia cu adevărat să le facă rău. Atunci a observat mașina de poliție parcată exact la colțul blocului unde se afla apartamentul doamnei Elena. Inima Ancăi a început să bată cu putere. Instinctiv s-a retras în umbra unui copac, observând. 2 polițiști vorbeau cu câțiva locuitori, arătându-le ceea ce părea a fi o hârtie, probabil o fotografie a bebelușilor. La naiba a șoptit, înjurătura scăpându-i de pe buze înainte de a se putea abține. Nu avea cum să intre în clădire fără a fi văzută de polițiști. Și chiar dacă ar fi reușit, ce se întâmpla dacă bătuseră deja la ușa doamnei Elena? Și dacă erau acolo acum, interogând-o? Mintea ei a lucrat frenetic, calculând alternative. Ar putea aștepta ca polițiștii să plece, dar dacă dura ore întregi, bebelușii aveau nevoie de biberoane și scutece acum. Ar putea încerca să intre prin spate, dar nu era sigură că ar putea ajunge la etajul 3 fără a fi observată. Atunci a simțit o mână pe umărul ei. Aproape a țipat, dar o altă mână i-a acoperit gura înainte ca sunetul să scape. Sunt eu, Marcel," a șoptit o voce cunoscută. Fiul doamnei Elena." Anca s-a relaxat puțin, întorcându-se pentru a întâlni chipul familiar al lui Marcel, un tânăr de aproximativ 25 de ani care lucra ca livrator și își vizita mama în weekenduri. Mama m-a sunat," a explicat el, conducând-o pe Anca departe de privirile polițiștilor. A spus că te vei întoarce de la farmacie și că ar trebui să te interceptezi. Ea mi-a spus totul. Ochii Ancăi s-au mărit. Totul? Da, a confirmat el, chipul său dezvăluind un amestec de îngrijorare și determinare. Și sunt de acord cu ea. E ceva foarte în neregulă în toată povestea asta. Vino, mergem la apartamentul meu? Mama e deja acolo cu bebelușii. La apartamentul tău? Da, în cealaltă parte a orașului. Ne-am gândit că e mai bine să nu stăm la ea, în caz că te-a văzut cineva intrând acolo ieri.
Anca l-a urmat pe Marcel până unde era parcat un scuter, departe de privirile polițiștilor. El a pus cumpărăturile în cutia de transport și i-a dat o cască. "Ține-te bine, micuțo, mergem la o plimbare." 30 de minute mai târziu erau în Floreasca, un cartier de clasă medie superioară, la kilometri distanță de periferia unde locuia doamna Elena. Apartamentul lui Marcel era mic, dar curat și organizat, reflectând personalitatea practică a tânărului. Imediat ce au intrat, Anca a alergat spre locul unde era doamna Elena, așezată pe canapea cu unul dintre bebeluși în brațe, în timp ce celelalte două dormeau într-un pat improvizat, făcut din perne. "Slavă Domnului că ești bine, fetițo!" a exclamat fosta asistentă, evident ușurată. "Când am văzut polițiștii aceia venind, era să fac un atac de cord. Din fericire, Marcel era deja acolo să mă ajute." "A fost la limită," a spus tânărul, descărcând cumpărăturile pe măsuța de cafea. "Am ajutat-o pe mama să pună bebelușii într-un rucsac mare, i-am acoperit cu haine și am ieșit prin spate exact când polițiștii intrau pe hol." Anca s-a uitat în jur, absorbind noua realitate. În mai puțin de 24 de ore, viața ei se întorsese complet pe dos. Dintr-o fetiță a străzii singuratică, se transformase în parte a unei operațiuni improbabile de protejare a 3 bebeluși, care aparent se aflau în centrul unei intrigi periculoase, implicând una dintre cele mai puternice familii din țară. "Ce facem acum?" a întrebat, așezându-se lângă doamna Elena și observând micile chipuri adormite ale tripletelor. "Acum," a răspuns Marcel, pornind laptopul pe care îl scosese din rucsac, "vom afla exact cine sunt acești copii și de ce ar putea cineva să vrea să le facă rău." În orele următoare, cei 3 s-au cufundat într-o investigație amatoricească, dar meticuloasă. Marcel, care urma cursuri de informatică la Seral în timp ce lucra ca livrator în timpul zilei, avea abilități impresionante de a găsi informații online. "Grupul Munteanu este unul dintre cele mai mari conglomerate financiare din țară," a explicat el, arătând grafice și articole pe ecranul computerului. "A început cu o mică bancă de investiții în anii 70, fondată de Vasile Munteanu, și astăzi controlează bănci, companii de asigurări, imobiliare și chiar o companie minieră." "Dar ce legătură are asta cu bebelușii?" a întrebat Anca, care acum o ajuta pe doamna Elena să hrănească tripletele cu noile biberoane. "Totul," a răspuns Marcel, deschizând o nouă pagină. "Uitați-vă la asta. Acum 3 luni, Ana Maria Munteanu, soția lui Radu și mama bebelușilor, a anunțat crearea Fundației Ana Maria Munteanu pentru viitor, o organizație cu un capital inițial de 500 de milioane de lei pentru a revoluționa accesul la sănătate și educație pentru copiii în situații de vulnerabilitate." 500 de milioane!" a exclamat doamna Elena, aproape vărsând laptele. "Asta e o avere," a completat Marcel. "Și aici e partea interesantă. Potrivit acestui articol din ziarul financiar, Ana Maria a obținut acești bani printr-un acord cu Consiliul de Administrație al grupului Munteanu, care stabilește că 10% din profiturile anuale ale conglomeratului vor fi destinate fundației." "Și lasă-mă să ghicesc," a spus doamna Elena, cu expresia întărindu-se. Patriarhul, Vasile Munteanu, nu a fost fericit cu asta. "Bingo," a confirmat Marcel, arătând spre o fotografie în care Vasile, domnul cu păr cărunt și insigna cu vultur la rever, apărea cu o expresie contrariată alături de nora sa zâmbitoare la un eveniment caritabil. Sursele spun că s-a opus creării fundației de la bun început, argumentând că caritatea excesivă este o proastă administrare. Dar Radu, aparent inspirat de soția sa, a sprijinit proiectul. Anca observa schimbul de replici dintre mamă și fiu, încercând să înțeleagă implicațiile. Deci, bătrânul ăsta nu voia să dea bani pentru a ajuta copiii săraci? Simplitatea întrebării a făcut-o pe doamna Elena să zâmbească trist. "E mai complicat de atât, Anca." "Dar, în fond, da. Oamenii ca Vasile Munteanu nu acumulează atâta putere fiind generoși. Ei văd caritatea ca pe o risipă, cu excepția cazului în care le aduce un beneficiu direct, cum ar fi publicitate pozitivă sau reduceri de impozite. Și mai e ceva," a continuat Marcel, chipul său luminat de ecranul computerului în camera întunecată.
Potrivit acestor reportaje mai recente, fundația nu ar fi fost doar o organizație de caritate obișnuită. Ana Maria Munteanu dezvolta un program pentru a investiga și expune practici neetice în sectorul financiar, inclusiv evaziune fiscală, spălare de bani și exploatarea comunităților vulnerabile. Un program care ar fi putut afecta însuși grupul Munteanu, a concluzionat doamna Elena. Exact. Și cel mai important, conform statutului fundației, înregistrat cu 2 săptămâni înainte de accidentul Ana Mariei, controlul total al organizației ar fi trecut la descendenții ei direcți în cazul în care i s-ar fi întâmplat ceva. Tăcerea care a urmat a fost întreruptă doar de sunetul blând de sucțiune al unuia dintre bebeluși din biberon. Tripletele, a șoptit Anca, mintea ei tânără legând punctele cu o claritate înfricoșătoare. Ele ar fi moștenit controlul fundației dacă mama lor ar fi murit. Și odată cu asta, puterea de a expune orice murdărie ar fi găsit despre propriul imperiu al familiei, a completat doamna Elena cu vocea tremurândă. Doamne Marcel, sugerez că însuși bunicul... Nu sugerez nimic, mamă, a răspuns el, închizând laptopul cu un oftat greu. Doar prezint faptele. Ana Maria suferă un accident misterios și intră în comă. Câteva zile mai târziu, fiicele ei nou-născute sunt răpite din maternitate, doar pentru a fi găsite abandonate într-un parc. Și acum tot orașul le caută, cu o recompensă care nu încetează să crească. Și bărbații aceia din parc, a adăugat Anca, amintindu-și de vocile reci pe care le auzise în zori. Nu păreau că vor să salveze bebelușii, păreau că vor să îi elimine. Cuvântul a plutit în aer ca o sentință. Doamna Elena a strâns bebelușul din brațe mai tare, ca și cum ar fi putut să-l protejeze de lumea de afară doar cu afecțiunea ei. Dacă acest lucru este adevărat, a spus fosta asistentă, în cele din urmă, atunci nu putem pur și simplu să înapoiem copiii. Nu până când nu suntem siguri că vor fi în siguranță. Dar cum dovedim așa ceva? A întrebat Anca. Cine ne va crede pe noi împotriva uneia dintre cele mai bogate familii din țară? Marcel s-a ridicat, mergând spre fereastră pentru a observa luminile orașului care se răspândeau în noapte. Avem nevoie de dovezi concrete. Trebuie să descoperim cine a încercat să o omoare pe Ana Maria și cine a luat bebelușii din maternitate. Și trebuie să găsim pe cineva în care putem avea încredere pentru a-i înmâna aceste dovezi. Tatăl lor, a sugerat Anca, surprinzându-se pe sine. Radu Munteanu. Dacă își susținea soția împotriva propriului tată, poate că el este cea mai bună opțiune a noastră. A fost de acord doamna Elena. Dar cum ajungem la el și cum știm dacă nu este și el implicat? Răspunsul a venit dintr-o sursă neașteptată, televizorul pe care Marcel îl pornise pentru a urmări știrile. Pe ecran, Radu Munteanu, cu cearcăne adânci și o expresie devastată, vorbea direct către cameră într-o conferință de presă improvizată. Fac un apel către oricine se află cu fiicele mele. Nu vreau să știu de ce le-ați luat. Nu vor fi întrebări, nu va fi poliție. Vreau doar fiicele mele înapoi, sănătoase și în siguranță. Vă rog, ele sunt tot ce mi-a mai rămas. Camera a continuat să filmeze când Radu, aparent crezând că nu mai era în direct, a fost abordat de un bărbat mai în vârstă, Vasile Munteanu, patriarhul. Controlează-te, Radu, a spus cel mai în vârstă, pe un ton jos, dar pe care microfonul l-a captat totuși. Manifestările publice de slăbiciune nu-ți vor aduce fiicele înapoi. Lasă-i pe oamenii noștri să se ocupe de asta. Ei știu ce să facă atunci când îi vor găsi pe cei care le-au luat. Privirea glacială a patriarhului a trimis fiori pe șira spinării celor 3 spectatori din micul apartament. Oamenii lui, a murmurat doamna Elena. Să fie aceiași pe care i-a auzit Anca în parc? Marcel a încuviințat grav. Probabil. Și asta ne confirmă suspiciunile. Vasile nu vrea copiii înapoi. Vrea să elimine problema permanent. Și tatăl lor? A întrebat Anca, încă observând imaginea înghețată a lui Radu la televizor. Credeți că știe? Cred că nu, a răspuns doamna Elena. Aceea este privirea unui om cu adevărat distrus. Dacă ar ști că propriul său tată este în spatele acestui lucru, atunci cu el trebuie să vorbim, a decis Marcel. Dar trebuie să fim extrem de precauți. Dacă Vasile află că am găsit bebelușii, își va trimite oamenii după noi înainte să putem clipi.
Tăcerea care a urmat a fost încărcată de tensiune. Amploarea a ceea ce se confruntau părea să crească cu fiecare minut. Nu era doar o chestiune de a returna 3 bebeluși pierduți, era o provocare la adresa unuia dintre cei mai puternici oameni din țară, un om aparent dispus să-și elimine propria familie pentru a-și proteja interesele. Niciodată nu mi-am imaginat, a început Anca, vocea ei mică trădându-i frica. Când le-am găsit, am vrut doar să ajut, am vrut doar să fie în siguranță. Doamna Elena a îmbrățișat-o pe fetiță cu brațul liber, în timp ce bebelușul din poala ei adormea. Și exact asta facem, draga mea, le menținem în siguranță. Deocamdată, a adăugat Marcel, cu privirea ațintită spre fereastră, unde luminile orașului păreau infinite. Dar nu le putem ascunde pentru totdeauna. La un moment dat, va trebui să acționăm. În acea noapte, în timp ce tripletele dormeau, epuizate după biberoane, Anca le-a observat micile chipuri identice. Atât de nevinovate, atât de fragile, complet inconștiente de vârtejul care le înconjura. În puținele lor zile de viață, se confruntaseră deja cu mai mult pericol decât mulți oameni într-o întreagă existență. Am promis că veți fi în siguranță, a șoptit, mângâindu-le delicat obrajii moi, și voi respecta această promisiune cu orice preț. În vila familiei Munteanu din cartierul Primăverii, Vasile privea orașul prin fereastra panoramică a biroului său, cu un pahar de whisky rar în mână. Telefonul său mobil a sunat, afișând un număr neidentificat. "Vreo noutate?" a întrebat direct, fără preambul. "Niciuna, domnule," a răspuns vocea de la celălalt capăt. "Am scotocit tot parcul, dar niciun semn de mărfuri. Continuăm să căutăm. Trebuie să-ți reamintesc de urgența acestei situații?" Vocea lui Vasile era rece ca gheața. "Dacă acești copii apar în viață, dacă ajung în mâinile fiului meu, totul este pierdut. Înțeles?" "Da, domnule. Vom face ceea ce este necesar." Vasile a închis apelul și a rotit lichidul chihlimbariu în pahar contemplativ. În spatele lui, ușa biroului s-a deschis în tăcere. "Tată," a chemat Radu cu vocea epuizată. "Vreo veste?" Patriarhul și-a ajustat expresia într-o mască de îngrijorare înainte de a se întoarce. "Nimic încă, fiul meu. Dar nu-ți pierde speranța. Folosim toate resursele posibile. Mă duc la spital să o văd pe Ana Maria. Medicii spun că răspunde la anumiți stimuli. Poate se va trezi." Vasile a încuvințat, chipul său fiind o mască perfectă de simpatie. "Du-te, fiule, voi fi aici dacă ai nevoie de mine." Imediat ce Radu a ieșit, Vasile a revenit la telefon. "Ana Maria prezintă semne de ameliorare. Intensifică securitatea la spital. Nimeni nu intră în camera ei fără autorizația mea expresă. Și în ceea ce privește copiii, dublați eforturile. Timpul se scurge." În apartamentul lui Marcel, în timp ce toți dormeau, unul dintre bebeluși a deschis ochii. Pentru o clipă a părut să se uite direct la Anca, care dormea lângă ei pe podea. Un mic zâmbet s-a format pe chipul copilului, ca și cum, într-un fel, copilul ar fi știut că se află în brațele unui înger improbabil, o protectoare a străzii, desculță și înfometată, dar cu o inimă mai mare decât întregul oraș. Capitolul 3. Vânătoarea duminica a început cu o ploaie fină și persistentă care încețoșa contururile orașului, transformând Bucureștiul într-o acoarelă de griuri și beton. Anca s-a trezit la plânsetul unuia dintre bebeluși și a găsit-o pe doamna Elena deja în picioare, pregătind mai multe biberoane în bucătăria mică a apartamentului. "Bună dimineața, fetițo," a zâmbit fosta asistentă, cu părul cărunt încă ciufulit de somn. "Micuțele astea au un ceas intern impecabil, nu-i așa? 5:30 dimineața, niciun minut în plus." Anca și-a frecat ochii și s-a ridicat de pe salteaua improvizată de pe podea, simțind o durere de spate care nu se potrivea cu vârsta ei. A mers până unde erau culcate tripletele și a luat-o pe cea care plângea, legănând-o instinctiv. "Ați dormit?" a întrebat, observând cearcănele adânci ale bătrânei. "Puțin," a răspuns doamna Elena, testând temperatura laptelui pe dosul palmei. "Am stat cu ochii pe televizor urmărind știrile. Căutarea bebelușilor este pe toate canalele." Anca a înghițit în sec. Trecuse deja o zi și jumătate de când găsise tripletele în parc. Cu fiecare oră care trecea,
situația devenea mai complicată, mai riscantă. Marcel a ieșit din camera sa îmbrăcat într-o uniformă de livrator cu geanta termică caracteristică companiilor de livrări. Ies la muncă, a anunțat, servindu-se rapid cu cafea. E mai bine să păstrez rutina normală pentru a nu trezi suspiciuni. În plus, cât sunt pe stradă, pot încerca să aflu mai multe informații. Doamna Elena a încuviințat, înmânându-i Ancăi un biberon gata pregătit. Ai grijă, fiule, nu te apropia de casa familiei Munteanu sau de maternitate. Acele locuri trebuie să fie înconjurate de paznici. Marcel a sărutat-o pe frunte pe mama sa și i-a mângâiat părul Ancăi înainte de a pleca. Încuiați ușa și nu deschideți nimănui, a recomandat. Am lăsat laptopul pornit cu știrile. La orice urgență, sunați-mă. Când au rămas singure cu bebelușii, Anca și doamna Elena au intrat într-o rutină ciudat de domestică. Se roteau hrănind, schimbând și legănând tripletele, care păreau din ce în ce mai alerte și receptive. În ciuda situației tensionate, era ceva reconfortant în acea grijă împărtășită, în acea luptă comună, pentru a proteja 3 vieți nevinovate. Credeți că ar trebui să le dăm nume? A întrebat Anca în timpul unei pauze, când cei 3 bebeluși dormeau în sfârșit. E ciudat să le spunem doar bebelușii sau tripletele. Doamna Elena a zâmbit înțelegătoare. Ele au deja nume, draga mea, doar că nu știm care sunt. Și nu cred că e bine să ne atașăm prea mult. În cele din urmă va trebui să le înapoiem familiei legitime, vreau să spun nu acelui bătrân teribil. Anca a încuviințat, deși a simțit o urmă de tristețe. În mai puțin de 2 zile se atașase deja de micuțe. Nu avusese niciodată o familie, sau cel puțin nu una pe care să-și o amintească. Cele mai vechi frânturi ale memoriei sale erau dintr-un centru de plasament supraaglomerat, apoi străzile. Nu știa cine erau părinții ei, dacă erau vii sau morți, dacă o abandonaseră sau dacă fuseseră separați de vreo circumstanță. Cum vom face să vorbim cu tatăl lor?" a întrebat, schimbând subiectul. Nu putem pur și simplu să apărem la ușa lui cu 3 bebeluși în brațe." Doamna Elena a oftat, frecându-și ochii obosiți. M-am gândit la asta toată noaptea. Avem nevoie de un intermediar, cineva care să poată verifica dacă Radu Munteanu este de încredere înainte de a dezvălui că avem copii, cineva care nu este direct legat de familie, dar care are acces la el. Un jurnalist? A sugerat Anca. Prea riscant. Presa este plină de oameni care ar face orice pentru o poveste exclusivă. Ne-ar putea expune înainte să înțelegem întreaga situație. În acel moment a sunat telefonul doamnei Elena. Era Marcel. Mamă, trec acum prin fața spitalului Sanador. Este o agitație ciudată aici. Mai multe mașini de poliție și ceea ce par a fi paznici particulari. S-a întâmplat ceva. Dă drumul la televizor, a instruit el, înainte de a închide. Doamna Elena a alergat spre telecomandă. La știri, prezentatoarea relata cu o expresie gravă. Suntem în direct din fața spitalului Sanador, unde Ana Maria Munteanu, soția omului de afaceri Radu Munteanu și mama tripletelor dispărute, ar fi dat semne de recuperare în această dimineață. Potrivit surselor din spital, Ana Maria s-a trezit pentru scurt timp din comă, a reușit să comunice cu echipa medicală și se pare că a făcut dezvăluiri importante despre accidentul suferit marțea trecută. Poliția a sporit securitatea la fața locului, iar accesul la camera Ana Mariei a fost restricționat. Omul de afaceri Radu Munteanu a sosit acum aproximativ 20 de minute și nu a vorbit cu presa. Anca și doamna Elena au schimbat priviri pline de speranță. S-a trezit!" a exclamat fetița. Poate spune cine a încercat să o omoare și cine a luat bebelușii. Dacă este cine credem noi, viața ei este acum într-un pericol și mai mare, a chibzuit doamna Elena cu o expresie gravă. Vasile Munteanu nu o va lăsa să vorbească. Telefonul a sunat din nou, era Marcel, vocea lui acum tensionată și grăbită. Mamă, se întâmplă ceva foarte ciudat. Unul dintre asistenții cu care am vorbit a spus că, înainte ca Radu Munteanu să ajungă, tatăl său, Vasile, a încercat să intre în camera Ana Mariei, dar a fost împiedicat de un detectiv particular angajat chiar de Radu. Se pare că a avut loc o discuție aprinsă între tată și fiu în recepția spitalului.
Situația escaladează, a murmurat doamna Elena. Radu trebuie să fi început să-l suspecteze pe propriul tată. Mai mult, a continuat Marcel, am reușit să aud o parte dintr-o conversație între doi paznici care par să lucreze pentru Vasile. Intensifică căutarea tripletelor. Unul dintre ei a spus ceva despre a scotoci toate aleile și barăcile din Titan. Cred că a urmărit cumva drumul Ancăi până în cartierul nostru. Un fior a străbătut șira spinării Ancăi. Dacă oamenii lui Vasile căutau în Titan, în curând vor ajunge la blocul doamnei Elena. Și dacă vecinii vorbeau despre bătrână și vizita ei neobișnuită, despre cum a plecat în grabă cu un rucsac mare chiar înainte de sosirea poliției. Ce facem acum?" a întrebat, cu inima bătându-i cu putere. Doamna Elena a închis ochii pentru o clipă gândindu-se. Marcel, trebuie să faci ceva riscant. Trebuie să încerci să intri în acest spital și să-i înmânezi un bilet detectivului care o protejează pe Ana Maria. Nu menționa încă copiii, spune doar că avem informații cruciale despre caz și vrem să vorbim direct cu Radu Munteanu, departe de ochii tatălui său. E periculos, mamă. Locul este înconjurat. Știu, fiule, dar este cea mai bună șansă a noastră. Dacă Ana Maria se trezește și dacă Radu îl suspectează deja pe tatăl său, acesta este momentul să acționăm înainte ca Vasile să realizeze că a pierdut controlul situației. După câteva secunde de tăcere, Marcel a fost de acord. Bine, o să încerc, dar voi două trebuie să fiți pregătite să plecați de acolo rapid dacă ceva nu merge bine. Luați doar esențialul și fiți gata. Vă sun de îndată ce pot. Apelul s-a încheiat, lăsând o tăcere tensionată în apartament. Doamna Elena a început imediat să adune puținele lucruri și provizii pentru bebeluși, în timp ce Anca privea tripletele dormind, inconștiente de haosul care le înconjura. Unde am merge dacă ar trebui să fugim?" a întrebat fetița, vocea ei mică reflectând frica care creștea. Am o verișoară care locuiește în Otopeni, la marginea orașului. Rare ori vorbim, dar ne-ar ajuta într-o urgență. Problema ar fi să ajungem acolo cu 3 nou-născuți fără a atrage atenția. Orele următoare au fost de așteptare chinuitoare. Anca verifica constant fereastra, sperindu-se de orice mașină care oprea pe stradă sau de orice mișcare suspectă. Doamna Elena ținea telefonul aproape, așteptând vești de la Marcel în timp ce avea grijă de bebeluși cu eficiența calmă a cuiva care a înfruntat multe crize. Soarele era deja sus pe cer când telefonul a sunat în sfârșit. Nu era Marcel, ci un număr necunoscut. Doamna Elena a ezitat înainte de a răspunde, punând pe difuzor. Alo? Doamna Elena? O voce masculină, gravă și politicoasă a răsunat prin aparat. Numele meu este Rafael Soare. Sunt un detectiv particular angajat de Radu Munteanu. Am primit un bilet de la fiul dumneavoastră mai devreme, sugerând că aveți informații importante. Doamna Elena a schimbat o privire îngrijorată cu Anca înainte de a răspunde. De unde știu că pot avea încredere în dumneavoastră? O scurtă tăcere, apoi... Fiul dumneavoastră mi-a spus să menționez că rețeta dumneavoastră de pateuri cu brânză este cea mai bună din București, dar numai când sunt făcute în oala sub presiune verde pe care ați primit-o de la răposatul dumneavoastră soț, Anton. Chipul doamnei Elena s-a relaxat ușor. Era într-adevăr o informație pe care doar Marcel o putea cunoaște, un cod pe care îl stabiliseră cu ani în urmă pentru situații de urgență. Unde este fiul meu? Este în siguranță, nu vă faceți griji. Nu s-a putut întoarce acasă pentru că am identificat persoane suspecte care vă supravegheau clădirea, oameni care lucrează pentru Vasile Munteanu. Nici voi nu sunteți în siguranță acolo. Anca a simțit cum îi se strânge stomacul. Oamenii lui Vasile găsiseră apartamentul lui Marcel. De unde știați numărul nostru?" a întrebat doamna Elena, încă precaută. Fiul dumneavoastră mi l-a dat. Doamna Elena, nu avem mult timp. Biletul menționa că ați putea avea informații despre triplete. Este adevărat?" Doamna Elena a ezitat, privind la bebelușii adormiți și la Anca. Era un pas fără întoarcere. Nu doar informații, domnule Rafael, noi suntem cu ele. Toate 3 sunt în siguranță și sănătoase. S-a auzit un oftat audibil de la celălalt capăt al liniei. Dumnezeule, asta este incredibil. Radu trebuie să afle asta imediat. Dar nu prin telefon. Vasile are oameni peste tot,
inclusiv monitorizând apelurile. Cum ne putem întâlni în siguranță?" a întrebat doamna Elena. Nu putem risca viața copiilor. Înțeleg pe deplin. Voi trimite pe cineva de totală încredere să vă ia în... A tăcut, gândindu-se. Nu, mai bine nu. Să facem așa. Există o stație de metrou abandonată sub Parcul Izvor, partea unui proiect care nu a fost niciodată finalizat. Puțini cunosc accesul. Este sigur și discret. Puteți ajunge acolo? Doamna Elena s-a gândit o clipă. Da, cred că da. Dar cum vom intra? Există o intrare deghizată într-un depozit de întreținere în partea de est a parcului. Ușa are numărul 23 aproape șters. Va fi descuiată începând cu ora prânzului. Vă voi aștepta înăuntru cu Marcel. Veniți doar voi două și copiii, fără nimeni altcineva. Și doamnă Elena, aveți mare grijă. Situația este chiar mai gravă decât vă imaginați. Ce vreți să spuneți?" a întrebat ea, simțind o nouă strângere de inimă. Ana Maria Munteanu a făcut o înregistrare înainte de accident. Ceva ca o asigurare de viață. În ea detaliază descoperiri despre activitățile ilegale ale socrului ei și suspiciunea sa că acesta plănuia să-i facă rău. Înregistrarea era ascunsă, dar Radu a găsit-o aseară. De aceea a pus paznici la camera ei de la spital, împiedicându-l chiar și pe propriul tată să intre. Și ea? Cum se simte Ana Maria? Stabil. S-a trezit pentru scurt timp, l-a recunoscut pe Radu, dar încă nu poate vorbi clar. Medicii sunt optimiști, totuși. Și asta face totul și mai urgent. Dacă Ana Maria își revine complet, va putea confirma totul. Vasile este încolțit, iar oamenii încolțiți sunt extrem de periculoși. Vom fi acolo, a afirmat doamna Elena, determinarea depășind frica. La prânz. După ce a închis, doamna Elena a privit-o pe Anca, care ascultase întreaga conversație cu ochii mari. Credeți că putem avea încredere în el?" a întrebat fetița. Nu prea avem de ales, draga mea." Și știa despre oala verde, codul pe care Marcel și cu mine l-am stabilit cu ani în urmă. În plus, dacă oamenii lui Vasile au localizat deja acest apartament, nu putem rămâne aici. Rapid, cele două au început să se pregătească. Doamna Elena a improvizat un port-bebe folosind cearșafuri și prosoape, unde cei 3 bebeluși puteau fi transportați la piept. A umplut un rucsac cu scutece, lapte praf și biberoane. Anca a ajutat cum a putut, învelind cu grijă copiii și organizând puținele lucruri pe care le vor lua. Vom ieși separat, a instruit doamna Elena. Eu voi merge prima cu 2 dintre bebeluși în port-bebeul improvizat. Tu aștepți 10 minute și ieși cu al 3-lea. Ne vom întâlni în autogara de pe Splaiul Independenței. Ține minte, capul plecat, fără contact vizual cu nimeni și dacă te întreabă cineva, bebelușul este sora ta pe care o duci la vaccin. Anca a încuvințat, cu inima palpitând de responsabilitate. Doamna Elena a strâns-o cu afecțiune de umăr pe fetiță. Ai fost incredibil de curajoasă, Anca. Mulți adulți s-ar fi prăbușit sub jumătate din presiunea cu care te confrunți tu. Sunt mândră de tine. Cuvintele au lovit-o pe Anca într-un loc profund și rar atins. Mândrie. Cineva era mândru de ea. Nu pentru capacitatea ei de a supraviețui pe străzi sau de a găsi mâncare în gunoi, ci pentru curajul ei, determinarea ei, umanitatea ei. O lacrimă solitară a coborât pe chipul murdar al fetiței, dar a șters-o rapid. Nu era timp de emoții, era timp de acțiune. Doamna Elena a ieșit prima, conform planului, cu 2 dintre bebeluși ascunși la piept sub o haină prea largă. 10 minute mai târziu, care au părut o eternitate, Anca a ieșit cărând al 3-lea bebeluș, care, din fericire, dormea liniștit. Orașul era aglomerat în acea duminică, cu oameni mergând și venind de la biserici, parcuri și prânzuri în familie. În mod normal, acest lucru le-ar fi ajutat să se camufleze în mulțime, dar astăzi fiecare privire părea o amenințare, fiecare persoană care trecea prea aproape, un potențial dușman. Anca mergea cu dezvoltura cuiva care cunoștea străzile ca pe propria palmă. Știa ce alei să taie pentru a evita bulevardele principale, ce trasee erau mai puțin supravegheate de camerele de securitate, ce localuri aveau ieșiri prin spate în caz că trebuia să scape rapid. Viața pe străzi îi oferise o cunoaștere a orașului pe care niciun GPS nu o putea egala.
La autogara convenită, a găsit-o pe doamna Elena, așteptând deja, aparent calmă, dar cu ochi vigilenți care nu încetau să scaneze împrejurimile. S-au alăturat în tăcere și au urcat în următorul autobuz, cu destinația centru, așezându-se pe bănci separate pentru a nu atrage atenția. Călătoria a părut interminabilă. La fiecare oprire, Anca își încorda mușchii, gata să fugă dacă era necesar. Fiecare persoană care urca era observată minuțios. Să fie unul dintre oamenii lui Vasile, un polițist sub acoperire, cineva care ar recunoaște un copil al străzii cărând un nou născut. În cele din urmă au coborât la 2 străzi de parcul Izvor. Au mers din nou separat, păstrând distanța una de cealaltă, dar menținând mereu contactul vizual. Parcul, deși public, avea zone mai puțin frecventate, în special la extremitatea sa estică, unde construcții vechi și parțial abandonate creau un decor aproape fantomatic. Au găsit ușa cu numărul 23 decolorat exact unde descrisese Rafael. Era întredeschisă, așa cum promisese. Doamna Elena a aruncat o ultimă privire în jur înainte de a-i face semn Ancăi să se apropie. "Ești gata?" a șoptit. Fetița a încuviințat, înghițind frica ce amenința să o paralizeze. Împreună au intrat în ceea ce părea a fi un depozit prăfuit. În spatele camerei, o ușă metalică ducea la un coridor întunecat, luminat doar de lumini de urgență distanțate. Coridorul cobora pe o rampă lină, intrând clar în măruntaiele orașului. "Alo?" a strigat doamna Elena, vocea ei ecouând pe pereții de beton. Domnule Rafael Marcel, tăcere, doar sunetul îndepărtat al apei picurând undeva în adâncurile tunelului. Anca a simțit un fior pe șira spinării. Ceva nu era în regulă. Acea tăcere era opresivă, amenințătoare. Doamna Elena a început, dar a fost întreruptă de sunetul pașilor venind din adâncul tunelului. O siluetă a apărut din penumbră. Era un bărbat înalt, cu umeri lați, purtând un costum închis la culoare, impecabil. Nu era Marcel, categoric. "Doamna Elena," a strigat el cu o voce ciudat de familiară. "Sunt Rafael Soare, vă mulțumesc că ați venit. Fosta asistentă a făcut un pas înainte, precaută." "Unde este fiul meu?" "Marcel este mai în față cu domnul Munteanu. Pentru siguranță au rămas în zona principală a stației. Vă pot conduce până acolo." Anca l-a studiat pe bărbat cu neîncredere. Era ceva în ochii lui care nu se potrivea cu cuvintele sale politicoase. Ceva rece, calculat. Același tip de privire pe care o vedea la traficanți și la gorilele care controlau anumite zone ale străzilor. "Chiar ați venit," a spus o altă voce și un al doilea bărbat a apărut lângă primul. Acesta era mai scund, mai în vârstă, cu o mustață bine tunsă și mâini care nu încetau să se miște nervos. Doamna Elena s-a retras instinctiv, trăgând-o pe Anca lângă ea. "Cine ești tu?" a întrebat, vocea ei acum tremurândă. "Asta nu contează," a răspuns primul bărbat, făcând un pas înainte. "Ceea ce contează este că ați adus mărfurile, conform înțelegerii." Mărfurile. Același cuvânt pe care îl folosiseră bărbații din parc. Anca a simțit cum îi îngheață sângele în vene. Nu era Rafael Soare. Nu era nimeni trimis de Radu Munteanu. Erau oamenii lui Vasile. "Cum ați aflat, Uma?" a început doamna Elena, dar bărbatul a întrerupt-o cu un râs sec. "N-a fost greu. Fiul dumneavoastră nu este atât de discret pe cât crede. A fost urmărit de la spital. Am interceptat biletul pe care a încercat să-l predea. O lovitură de maestru, trebuie să recunosc, să folosiți propriul nostru sistem de supraveghere împotriva noastră. Dar Vasile Munteanu n-a ajuns unde este fiind depășit de amatori." Al doilea bărbat a scos ceva din buzunar, o armă, pe care a îndreptat-o neglijent în direcția lor. "Acum să simplificăm lucrurile. Predați bebelușii și nimeni nu pățește nimic. Voi vă vedeți de viața voastră, noi de-a noastră. Sfârșitul poveștii." Doamna Elena a strâns mai tare ghemotocul la piept, cu picioarele tremurând, dar cu determinarea neclintită. "O să-i omorâți, nu-i așa?" Asta a ordonat Vasile. Primul bărbat a ridicat din umeri. "Nu e nimic personal, doamnă. Sunt doar afaceri. Acei copii reprezintă un risc pe care domnul Munteanu nu și-l poate asuma. O amenințare la adresa moștenirii pe care a construit-o." "Sunt bebeluși!"
a exclamat Anca, incapabilă să se abțină. Bebeluși nevinovați, cum puteți măcar să vă gândiți să... Taci din gură, puștoaica a străzii. A tăiat-o bărbatul cu arma. Ai cauzat deja destule probleme găsind copiii ăștia. Ar fi trebuit să mori de foame într-o alee înainte să te bagi în povestea asta. Anca a simțit furia amestecându-se cu frica, formând un amestec exploziv în pieptul ei. S-a uitat la bebelușul din brațe, la chipul adormit, inconștient de pericol, și a știut că nu putea renunța. Nu acum, nu după tot ce trecuseră. Nu, a spus simplu, vocea ei mică, dar fermă. Nu vă vom preda bebelușii. Bărbatul înarmat a râs neplăcut. Și ce, crezi că poți face să ne oprești, puștoaico? Uită-te la tine. 7-8 ani, subnutrită, fără familie, fără nimeni căruia să-i pese. Chiar crezi că poți înfrunta oameni ca noi? Nu este singură. Noua voce, venind din spatele bărbaților, i-a făcut pe toți să se întoarcă. La celălalt capăt al tunelului, luminat de slaba lumină de urgență, stătea un bărbat. Înalt, cu umeri lați, cu cearcăne adânci și barbă nerasă, era inconfundabil Radu Munteanu, chipul pe care îl văzuseră de atâtea ori la televizor, implorând întoarcerea fiicelor sale. Lângă el era Marcel, cu fața tumefiată, dar cu un zâmbet triumfător. Și mai în spate, parțial ascunși în umbră, 3 polițiști cu armele ațintite și ceea ce părea a fi adevăratul Rafael Soare, detectivul. Cei 2 bărbați au încremenit, clar luați prin surprindere. "Puneți armele jos!" a ordonat unul dintre polițiști. "Încet, pe podea, acum." Bărbatul cu mustață s-a conformat imediat, dar cel mai înalt a ezitat, ochii săi calculând distanțe și posibilități. "Nu fi prost, Renato," a spus Radu, făcând un pas înainte. "S-a terminat. Avem totul înregistrat. Mărturisirea ta despre ordinele tatălui meu, intențiile tale față de fiicele mele. Chiar dacă scapi astăzi, vei fi vânat pentru tot restul vieții. Și Vasile nu te va proteja. El este deja arestat în acest moment." Dezvăluirea părea să-l lovească pe bărbat ca un pumn. Umerii i-au căzut, rezistența evaporându-se vizibil. "A spus că era pentru binele companiei," a murmurat, lăsând în cele din urmă arma jos. "Că acei copii vor distruge tot ce a construit el." Ceea ce a construit el a fost un imperiu de minciuni, șantaj și crime financiare, a răspuns Radu cu vocea rece ca gheața. Și a folosit familia noastră, numele nostru, pentru a-și proteja schemele, dar s-a terminat. Polițiștii au avansat, încătușându-i rapid pe cei 2 bărbați, în timp ce Radu alerga spre doamna Elena și Anca, cu ochii ațintiți asupra micilor ghemotoace pe care le cărau. "Ele..." a început, vocea sa cedând de emoție. Sunt bine," a confirmat doamna Elena, deschizând puțin haina pentru a arăta cei 2 bebeluși. "Perfect sănătoase." Această tânără de aici, a arătat spre Anca, le-a găsit abandonate într-un parc în timpul unei furtuni. Le-a salvat viața. Radu a privit-o pe Anca ca și cum ar fi văzut-o cu adevărat pentru prima dată. Un copil al străzii, murdar, ciufulit, subnutrit, ținându-i a 3-a fiică cu o grijă și o protecție pe care mulți adulți nu ar fi fost în stare să le arate. "Tu..." s-a așezat în genunchi pentru a fi la înălțimea ei, ochii săi strălucind de lacrimi reținute. "Tu le-ai salvat." Nu era o întrebare, ci o constatare plină de neîncredere și recunoștință. Anca a ridicat doar din umeri, incomodată de atenție. Oricine ar fi făcut la fel. Radu a clătinat din cap, cu un zâmbet trist pe buze. "Nu, micuțo, nu oricine. Ți-ai riscat propria siguranță pentru 3 bebeluși necunoscuți. Este genul de curaj care se vede rar în lumea asta." Cu blândețe și-a întins brațele, cerând în tăcere să-și țină fiica. Anca a ezitat o clipă, nu din neîncredere, ci dintr-un sentiment ciudat de pierdere. Timp de 3 zile, acei copii fuseseră ai ei. Îi protejase, îi hrănise, îi alintase. Acum era pe cale să-i înapoieze tatălui lor adevărat, vieții lor adevărate. O viață din care ea nu va face niciodată parte. În cele din urmă, cu un mic oftat, i-a înmânat bebelușul lui Radu, care a primit-o cu mâini tremurânde și ochii înlăcrimați. Omul de afaceri
și a privit fiica de parcă nu-i venea să creadă că era cu adevărat acolo, în siguranță în brațele sale. Sofia, a șoptit, sărutând-o pe frunte pe micuță. Am crezut că v-am pierdut pentru totdeauna. Sofia? A repetat Anca, numele sunând ciudat și în același timp familiar în gura ei. Așa o cheamă? Radu a încuviințat, încă absorbit de contemplarea fiicei sale. Sofia, Beatrice și Laura, micile mele luptătoare. Rafael Soare s-a apropiat, atingându-l ușor pe umăr pe Radu. Domnule, trebuie să plecăm de aici. Acest loc nu este sigur și ar putea fi încă alți oameni de ai lui Vasile în zonă. Omul de afaceri păru să se trezească dintr-o transă, privind în jur ca și cum și-ar fi amintit brusc unde se aflau. Da, desigur, mergem la spital. Ana Maria trebuie să știe că le-am găsit. Rapid, grupul a început să se miște, urmând tunelul în direcția din care apăruseră Radu și ceilalți. Rafael a explicat în șoaptă că interceptaseră apelul către doamna Elena, datorită unei monitorizări pe care o făceau deja asupra telefoanelor asociate cu Vasile. Când și-au dat seama de capcană, au organizat rapid un contraatac, folosindu-l pe Marcel ca momeală conștientă, pentru a-i atrage pe oamenii lui Vasile. Fiul dumneavoastră este un om foarte curajos, doamnă, i-a comentat detectivul doamnei Elena. Când a înțeles ce se întâmplă, nu a ezitat să se riște pentru a vă proteja. Anca mergea în tăcere, simțindu-se ciudat de goală. Adrenalina urmăririi, a pericolului, a confruntării se disipa, lăsând în urmă doar epuizare și un sentiment nedefinit de pierdere. Era ca și cum ar fi îndeplinit o misiune importantă și acum nu știa ce să facă în continuare. Să se întoarcă pe străzi, la foame, frig, invizibilitate? Lângă ea, Marcel păru să-i observe disconfortul. S-a aplecat ușor pentru a-i șopti. Hei, micuțo, nu-ți face griji. Încă nu s-a terminat, iar tu ești parte din această poveste. Nimeni nu te va lăsa în urmă. Anca a vrut să creadă, dar anii petrecuți pe străzi o învățaseră că promisiunile erau rareori îndeplinite, mai ales când veneau de la oameni cu case, familii și vieți organizate. La final, toți se întorceau la casele lor confortabile, iar ea, ei bine, ea se întorcea pe alei. Grupul a ieșit în cele din urmă printr-o altă ușă, aceasta ducând la o parcare subterană unde așteptau 3 mașini blindate. Polițiști suplimentari asigurau paza, garantând că perimetrul era sigur. Vă rog, intrați, a instruit Rafael, deschizând ușa unuia dintre SUV-uri. Vom merge direct la spital. Echipa medicală este deja pregătită să primească copiii și să-i examineze. Doamna Elena și Anca au fost așezate în același vehicul cu Radu și tripletele, în timp ce Marcel urma să meargă într-o altă mașină cu Rafael și o parte din echipa de securitate. Înainte de a se despărți, mama și fiul s-au îmbrățișat îndelung. Ai fost foarte curajos, fiul meu, a spus fosta asistentă, cu lacrimi curgându-i pe chipul ridat. Tatăl tău ar fi fost atât de mândru. Am făcut doar ceea ce era corect, mamă, a răspuns Marcel, sărutându-i fruntea. Ne vedem la spital. În interiorul mașinii blindate, Anca se simțea mică și deplasată. Scaunele de piele, aerul condiționat perfect, reglat. Șoferul în uniformă, totul era atât de departe de realitatea ei cotidiană. Alături de ea, Radu o ținea pe Sofia cu o grijă reverențioasă, în timp ce doamna Elena încă le purta pe Beatrice și Laura. Trebuie să vă mulțumesc cum se cuvine, a spus omul de afaceri, deviindu-și în cele din urmă privirea de la fiica sa. Ați salvat nu doar viețile fiicelor mele, ci și pe a mea. Dacă li s-ar fi întâmplat ceva după Ana Maria, nu știu dacă aș fi supraviețuit. Cum se simte soția dumneavoastră? A întrebat doamna Elena. Stabil. Medicii sunt optimiști. S-a trezit pentru scurt timp aseară și a reușit să spună câteva cuvinte. A fost suficient pentru a-mi da seama că ceva era profund în neregulă. L-a menționat pe tatăl meu, a menționat un pericol pentru bebeluși. Atunci am intensificat securitatea la spital și am început să investighez pe cont propriu. Și ați găsit înregistrarea pe care a lăsat-o? A întrebat fosta asistentă. Radu a încuviințat surprins. De unde știți asta? Falsul Rafael a menționat. Se pare că tatăl dumneavoastră are mulți informatori. Da, am descoperit asta pe calea cea mai grea. A fost de acord, Radu, cu o urmă de amărăciune în voce.
ani de zile. Am închis ochii la multe lucruri. Știam că tatăl meu era nemilos în afaceri, dar niciodată nu mi-am imaginat, niciodată n-am crezut că ar fi capabil să... Vocea i s-a frânt, privind la micuța Sofia din brațe. Lăcomia și puterea pot corupe chiar și cele mai de bază legături de familie, a comentat doamna Elena, vocea ei blândă, dar încărcată de înțelepciune. Dar tot în cele mai întunecate momente găsim lumini neașteptate. Privirea ei a căzut asupra Ancăi, care observa peisajul urban trecând pe lângă geamul mașinii blindate. Acest copil de aici, de exemplu, fără adăpost, fără familie, practic fără nimic. Și totuși, când a găsit fiicele dumneavoastră abandonate în ploaie, nu a ezitat să sacrifice puținul pe care îl avea pentru a le proteja. Nici pentru o secundă nu s-a gândit să le ignore sau să le folosească în beneficiul propriu, așa cum ar fi făcut atâția adulți. Radu a privit-o pe Anca cu un nou interes, ca și cum ar fi văzut-o cu adevărat pentru prima dată. "Câți ani ai, micuțo?" 7, a răspuns Anca, încă privind pe geam. "Cred." "Crezi." A ridicat din umeri. "Nimeni nu mi-a spus sigur. La centrul unde am stat o vreme, au spus că aveam 5 ani, dar asta a fost de mult." "Și părinții tăi? Familia?" O altă ridicare din umeri, de data aceasta mai rigidă, defensivă. "Nu i-am cunoscut niciodată sau nu mi-amintesc. Nu contează." Omul de afaceri a schimbat o privire semnificativă cu doamna Elena pe deasupra capului fetiței. În tăcerea care a urmat, se auzeau doar murmurul lin al motorului de lux și suspinele ocazionale ale bebelușilor. În cele din urmă, mașina s-a oprit în parcarea subterană a spitalului Sanador. O echipă medicală aștepta deja împreună cu mai mulți paznici și ceea ce părea a fi comisarul responsabil de caz, judecând după insigna pe care o afișa. "Domnule Munteanu," l-a salutat comisarul de îndată ce Radu a ieșit din mașină. "Cu mare satisfacție vă pot confirma, Vasile Munteanu este în arest, la fel și 3 dintre principalii săi asociați. Probele găsite în biroul său, combinate cu înregistrarea lăsată de soția dumneavoastră și declarațiile colectate astăzi, sunt mai mult decât suficiente pentru a-l ține închis pentru mult timp." Radu a încuviințat, solemn. "Vă mulțumesc, domnule comisar, dar acum, dacă îmi permiteți, trebuie să-mi duc fiicele să fie examinate și apoi să-mi vizitez soția. Merită să știe că familia noastră este din nou reunită." Comisarul a fost de acord, făcând loc. Echipa medicală a preluat rapid controlul, primind tripletele cu eficiența profesională caracteristică unuia dintre cele mai bune spitale din țară. Doamna Elena a însoțit bebelușii, experiența ei de asistentă făcând-o să se integreze natural în grup. Anca însă a rămas în urmă. Stând în mijlocul parcării subterane, brusc singură, observând cum toți se îndepărtau, absorbiți în noile lor roluri în acea poveste care, pentru ea, părea să se apropie de sfârșit. Atunci a simțit o mână pe umărul ei. Era Radu, care se întorsese câțiva pași. "Nu vii?" a întrebat el, întinzându-i mâna. Anca s-a uitat la mâna întinsă, confuză. "Eu? Dar eu nu sunt nimic pentru ele, nu sunt familie, sunt doar..." "Tu," a întrerupt-o Radu, vocea sa fermă și emoționată. "Ești motivul pentru care fiicele mele sunt în viață. Ești persoana care, fără a avea absolut nimic de oferit, a dat tot ce avea pentru a le proteja. În cartea mea, asta te face mai mult familie decât mulți care îmi împărtășesc sângele." S-a așezat în genunchi, ajungând la înălțimea Ancăi, ochii săi, întâlnindu-i pe ai ei, cu o intensitate aproape dureroasă. "Vino. Ana Maria va dori să o cunoască pe eroina care ne-a salvat fiicele. Și noi trebuie să vorbim despre viitorul tău. Pentru că un lucru îți promit, Anca, viața ta pe străzi s-a încheiat astăzi. Mâna a rămas întinsă, o invitație, o promisiune, un pod între două lumi care nu ar fi trebuit să se intersecteze niciodată, dar pe care destinul, sau poate simplul hazard al unei ploi puternice și al unui coș abandonat, le legase permanent. Cu o mică încuviințare din cap, Anca și-a pus mâna mică și bătătorită în cea mare și fină a lui Radu. Împreună au mers spre lifturi, lăsând în urmă parcarea întunecată
și avansând spre un viitor care, pentru prima dată în scurta ei viață, părea să conțină mai multă lumină decât umbre. Capitolul 4. Un nou început. Spitalul Sanador, cu coridoarele sale largi și aseptice, pereții în tonuri blânde și eficiența sa tăcută, era ca o lume aparte pentru Anca. În timp ce mergea alături de Radu spre secția de pediatrie, se simțea ca o intrusă, o pată a străzii într-un mediu imaculat. Putea simți privirile discrete, dar curioase ale personalului medical, ale paznicilor, ale pacienților eleganți care circulau pe acolo. Cine era acea fetiță neîngrijită, cu părul ciufulit și hainele uzate, care îl însoțea pe unul dintre cei mai bogați oameni din București? Întrebarea plutea în aer, neverbalizată, dar palpabilă. "Nu-ți face griji pentru ei," a spus Radu, observând disconfortul Ancăi. "Sunt doar oameni care nu au trebuit niciodată să lupte pentru supraviețuire ca tine. În fond, ești mai puternică decât oricare dintre ei." Cuvintele, deși blânde, nu au diminuat sentimentul de deplasare. Întreaga viață a Ancăi fusese definită de granițe invizibile, locuri în care putea sau nu să intre, oameni care o vedeau sau o ignorau, lumi cărora nu le-ar fi aparținut niciodată. Acest spital de lux, cu mirosul său de curățenie și privilegiu, era epitomul unuia dintre acele locuri interzise. Au ajuns în zona de neonatologie, unde o echipă de medici se ocupa deja de triplete. Printr-un geam, Anca o putea vedea pe doamna Elena vorbind cu profesioniștii, arătând spre bebeluși și, aparent, oferind informații despre îngrijirile pe care le primiseră în ultimele zile. "Sunt bine?" a întrebat, vocea ei mică dezvăluind o frică pe care nici nu știa că o simte. "Sunt excelente, având în vedere circumstanțele," a răspuns un medic care s-a apropiat, adresându-se direct lui Radu. "Domnule Munteanu, fiicele dumneavoastră sunt perfect sănătoase, ușor deshidratate și cu o mică iritație cutanată din cauza condițiilor improvizate, dar nimic serios. Doamna Elena ne-a spus că ați folosit lapte praf obișnuit diluat pentru a le hrăni?" Anca a încuviințat, brusc îngrijorată. Fusese greșit? Le făcuseră rău bebelușilor fără să vrea? "A fost o soluție inteligentă pentru o urgență," a continuat medicul, observând privirea ei îngrijorată. "Nu ideală pe termen lung, dar cu siguranță le-a menținut hrănite. Iar scutecele improvizate, deși au cauzat o oarecare iritație, au fost schimbate suficient de des pentru a evita infecțiile. De fapt, sunt impresionat de nivelul de îngrijire pe care ați reușit să-l oferiți în condiții atât de vitrege." Radu a zâmbit, privind-o pe Anca cu un nou nivel de admirație. "Datorăm totul acestei mici eroine și doamnei Elena. Fără ele, fiicele mele ar fi..." Nu a putut termina propoziția, emoția închizându-i gâtul. Medicul a încuviințat înțelegător. "Ei bine, acum vor primi toate îngrijirile necesare, iar dumneavoastră ar trebui să mergeți să vă vedeți soția. A fost informată despre salvarea copiilor și este nerăbdătoare să vă vadă." Radu a ezitat, privind de la Anca la tripletele din spatele geamului. "Anca, te-ar deranja să vii cu mine? Aș vrea ca Ana Maria să o cunoască pe fetița care ne-a salvat fiicele." Întrebarea a luat-o pe Anca prin surprindere. Să o cunoască pe mama bebelușilor? Soția omului de afaceri? Femeia care aproape murise încercând să-și protejeze familia și să creeze o fundație pentru a ajuta copii ca ea? Părea prea ireal. "Eu pot să merg așa?" a întrebat, uitându-se la hainele ei murdare și uzate. "Poți să mergi exact așa cum ești," a afirmat Radu cu convingere. "Interiorul tău contează, nu înfățișarea. Iar interiorul tău, Anca, este mai strălucitor decât al multor oameni care poartă haine de firmă și bijuterii scumpe." Sinceritatea din vocea lui era de necontestat. Anca a încuviințat timid și împreună s-au îndreptat spre secția de terapie intensivă unde era internată Ana Maria Munteanu. Camera privată a Ana Mariei era spațioasă și dotată cu cea mai modernă tehnologie medicală. Femeia întinsă în pat, însă, părea mică și fragilă pe cearșafurile albe. Chipul ei totuși păstra trăsăturile frumuseții pe care Anca o văzuse în fotografii și când ochii ei s-au deschis la auzul ușii, în ei era o forță pe care nicio rană nu o putea diminua. Radu
A chemat Ana Maria, vocea ei răgușită, dar audibilă. Le-ai găsit pe fetele noastre? Radu s-a apropiat rapid de soția sa, ținându-i mâna cu delicatețe. Da, iubirea mea, le-am găsit. Sunt bine, sănătoase, sunt examinate chiar acum. Datorită acestei tinere, a arătat spre Anca, care rămăsese stingheră lângă ușă. Acesta este îngerul păzitor care ne-a găsit fiicele și le-a protejat cu propria ei viață. Ana Maria a întors ușor capul în direcția Ancăi, ochii ei mărindu-se ușor la vederea fetiței străzii. Vino mai aproape, a cerut, întinzându-i mâna liberă. Ezitând, Anca s-a apropiat de pat. Mâna Ana Mariei a întâlnit-o pe a ei, surprinzător de puternică pentru cineva care părea atât de fragil. Mulțumesc, a spus femeia cu lacrimi curgându-i pe față. Tu mi-ai salvat familia. Ai salvat motivul meu de a trăi. Simplitatea recunoștinței, emoția pură din acele cuvinte au atins-o pe Anca într-un mod în care niciun cadou material nu ar fi putut o face. Și-a simțit propriile lacrimi ivindu-se, încețoșându-i vederea. Am făcut doar ce ar fi făcut oricine, a murmurat, repetând ce spusese mai devreme, deși nu mai era atât de sigură de asta. Ana Maria a zâmbit, un zâmbet slab, dar autentic. Nu e adevărat. Ai făcut ce puțini oameni ar fi făcut. Ai riscat totul pentru 3 necunoscute. Asta este extraordinar. Radu și-a adres vocea încercând să-și controleze propria emoție. Ana Maria, avem multe de vorbit despre tatăl meu, despre ce s-a întâmplat, despre viitor, dar înainte de toate vreau să știi că fundația este în siguranță. Fetele sunt în siguranță și Vasile este în arestul poliției. Înregistrările și documentele tale au fost cruciale. Ai fost incredibil de curajoasă și perspicace. Ana Maria a încuviințat, expresia ei întărindu-se pentru o clipă. Știam că va încerca ceva. Când am anunțat auditul intern în companii, când am insistat asupra clauzei care le-ar fi dat controlul fetelor în cazul în care mi s-ar fi întâmplat ceva. Am văzut ură în ochii lui. Ai văzut ce ar fi trebuit să văd eu cu ani în urmă, a admis Radu, vinovăția fiind evidentă în vocea sa. Am fost orb, Ana Maria, orb și laș. Dar s-a terminat, îți promit. Totul va fi diferit de acum înainte. O bătaie ușoară în ușă a întrerupt momentul. Era o asistentă. Domnule Munteanu, tripletele au fost examinate și sunt gata să fie aduse. Doriți să le vedeți acum? Chipul Ana Mariei s-a luminat cu o intensitate care părea să-i redea forța. Da, vă rog, fiicele mele. Vreau să-mi văd fiicele. Câteva minute mai târziu, cele 3 micuțe, acum curate, hrănite și îmbrăcate în hăinuțe noi oferite de spital, au fost aduse în mici pătuțuri transparente. Personalul medical le-a așezat astfel încât Ana Maria să le poată vedea clar, chiar și din poziția culcat. Reîntâlnirea a fost de o frumusețe aproape sacră. Deși încă prea slabă pentru a ține bebelușii în brațe, Ana Maria le putea atinge mânuțele mici, chipurile lor perfecte. Lacrimi de bucurie curgeau liber în timp ce șoptea cuvinte de dragoste și ușurare. Anca privea scena de la câțiva pași distanță, simțindu-se simultan partea acelei familii și o completă străină. Era ca și cum ar fi urmărit un film, o realitate alternativă, în care oamenii trăiau în case mari cu familii unite, unde mamele și tații iubeau necondiționat, unde bebelușii erau primiți cu bucurie în loc să fie abandonați în parcuri sub ploaie. Doamna Elena s-a apropiat în tăcere, punându-i un braț în jurul umerilor Ancăi. Ești bine, draga mea?" a întrebat în șoaptă. Anca a ridicat din umeri, incapabilă să numească vârtejul de emoții pe care îl simțea. Cred că da, doar că e ciudat să le văd așa cu familia lor adevărată. Doamna Elena i-a strâns ușor umărul. Te-ai atașat de ele, nu-i așa?" Fetița a încuviințat, mușcându-și buza pentru a-și stăpâni lacrimile. E o prostie, știu, n-au fost niciodată ale mele, dar pentru o clipă ai avut o familie, a completat fosta asistentă înțelegătoare. Nu e o prostie, Anca. E omenesc.
Toți avem nevoie de conexiune, să simțim că aparținem cuiva, că suntem importanți pentru cineva. Conversația a fost întreruptă când Radu s-a apropiat, chipul său acum mai relaxat, ca și cum o greutate enormă i-ar fi fost luată de pe umeri. Ana Maria ar dori să vorbească cu voi două, a spus el, făcând un gest să se apropie. Lângă pat, Ana Maria părea mai puternică, ca și cum prezența fiicelor sale i-ar fi injectat viață nouă în vene. Privirea ei era clară și hotărâtă când a vorbit. Vreau să vă mulțumesc personal. Fără voi aș fi pierdut tot ce contează și vreau să propun ceva. Radu a încuvințat, ca și cum ar fi știut deja ce va spune soția sa. Fundația Ana Maria Munteanu pentru Viitor a fost creată pentru a ajuta copiii vulnerabili, copii ca tine, Anca, și avem nevoie de oameni ca tine și doamna Elena, oameni care înțeleg cu adevărat cu ce se confruntă acești copii. Anca s-a uitat la doamna Elena, confuză, neînțelegând pe deplin ce sugera Ana Maria. Vrem să faceți parte din fundație, a explicat Radu. Doamna Elena, cu experiența dumneavoastră de asistentă și inima dumneavoastră generoasă, ar fi de neprețuit pentru programele noastre de sănătate comunitară. Iar tu, Anca, a continuat Ana Maria, vocea ei prinzând putere, ai fi consultantul nostru pentru tineret, vocea noastră de pe străzi. Nimeni mai bun ca tine să ne spună de ce au nevoie cu adevărat copiii ca tine. Propunerea era atât de neașteptată, atât de departe de realitatea pe care o cunoștea Anca, încât nici măcar nu putea începe să o proceseze. Să lucreze pentru o fundație? Ea, o fetiță a străzii, fără educație formală, fără documente, fără nimic? Dar eu nu știu să fac nimic, a argumentat. N-am fost niciodată la școală cum trebuie. Nu știu să citesc foarte bine. Nu am haine nici... Toate acestea pot fi rezolvate, a întrerupt-o Radu cu blândețe. Educația, documentația, hainele sunt doar detalii logistice. Ceea ce nu poate fi învățat sau cumpărat este ceea ce ai deja. Curaj, compasiune, determinare. În plus, a adăugat Ana Maria, schimbând o privire semnificativă cu soțul ei, trebuie să vorbim despre ceva mai permanent. Radu a luat mâna Ancăi între ale sale, aplecându-se pentru a fi la înălțimea ei. Anca, ceea ce te voi întreba acum poate părea brusc și ai tot dreptul să te gândești la asta cât timp ai nevoie. Dar Ana Maria și cu mine am vorbit și simțim că nu există un moment mai potrivit decât acesta. Omul de afaceri a respirat adânc, ochii săi emoționați ațintiți asupra celor ai fetiței. Am dorit să știm dacă ai lua în considerare posibilitatea de a deveni parte a familiei noastre. Legal. Permanent. Ca fiica noastră. Lumea păru să se oprească în loc. Anca s-a uitat de la Radu la Ana Maria, la tripletele din pătuțuri, la doamna Elena, care zâmbea cu lacrimi în ochi, încercând să găsească un semn că înțelesese greșit, că era un fel de glumă crudă sau o neînțelegere. Să mă adoptați? Pe mine? A reușit în cele din urmă să articuleze, vocea ei fiind aproape o șoaptă. Ana Maria a încuviințat, întinzându-i mâna Ancăi. Fetele au nevoie de o soră mai mare, cineva care a arătat deja că ar face orice pentru a le proteja. Și noi vrem să-ți oferim ceea ce merită fiecare copil, o familie, o casă. Dar nici măcar nu mă cunoașteți, a protestat Anca, deși o scânteie de speranță insista să crească în pieptul ei. Și eu sunt doar o fetiță extraordinară, a completat Radu, un copil care, cu toate motivele din lume să fie amar și împietrit, a ales compasiunea și sacrificiul. Nu trebuie să-ți cunoaștem trecutul pentru a ști ce ai în inimă, Anca. Am văzut asta în acțiunile pe care le-ai întreprins pentru a ne salva fiicele. Propunerea era atât de mare, atât de departe de orice visase vreodată Anca, încât nu a putut găsi cuvinte să răspundă. Adopție, o familie, o casă, concepte care existau doar în tărâmul fanteziei pentru o fată care dormea în cutii de carton și căuta mâncare în tomberoane. Nu trebuie să răspunzi acum, a asigurat-o Radu, văzând confuzia din ochii ei. Este o decizie importantă. Între timp îți oferim casa noastră ca locuință temporară, pentru cât timp dorești. Iar eu, a intervenit timid doamna Elena,
Aș fi disponibilă să te ajut în tranziție, dacă vrei. Aș putea să te vizitez regulat, să fiu un chip familiar în această lume nouă. Anca s-a uitat la triplete, care acum dormeau liniștite, inconștiente de drama emoțională care se desfășura în jurul lor. Sofia, Beatrice și Laura. Pentru ele înfruntase ploaia, foamea, persecuția. Pentru ele descoperise în sine o forță pe care nici nu știa că o posedă și acum, datorită lor, îi se oferea șansa unei vieți complet diferite. Pot să mă gândesc puțin?" a cerut cu vocea tremurândă. Desigur," a răspuns Ana Maria strângându-i ușor mâna. Tot timpul de care ai nevoie. Zilele următoare au fost un carusel de evenimente și experiențe noi. Anca a fost instalată temporar în vila familiei Munteanu din primăverii, o casă atât de mare încât s-ar fi putut rătăci cu ușurință pe coridoare. A primit propria ei cameră, cu un pat moale, care la început i s-a părut prea ciudat pentru a dormi, după ani petrecuți pe podeaua tare. Doamna Elena o vizita zilnic, ajutând-o să se adapteze la noua realitate. Împreună, urmăreau știrile care relatau căderea imperiului corupt al lui Vasile Munteanu, multiplele investigații care se extindeau acum la diverse sectoare ale elitei financiare bucureștene, recuperarea treptată, dar constantă, a Ana Mariei. Fundația, acum liberă de umbra amenințătoare a lui Vasile, era în plin proces de structurare. Ana Maria, chiar și de la spital, coordona primii pași, insistând ca programele pentru copiii străzii să fie prioritizate. Tripletele prosperau sub îngrijirea personalului angajat, dar era remarcabil cum se calmau instantaneu când Anca intra în cameră. Era ca și cum ar fi recunoscut la un nivel primordial fetița care le protejase în momentele lor cele mai vulnerabile. La o săptămână după salvare, Ana Maria a fost externată. Întoarcerea ei la vilă a fost marcată de o mică sărbătoare de familie. Prima dintre multele la care Anca avea să asiste cu un amestec de fascinație și deplasare. Ca cineva care observase mereu viața de familie de la fereastră, acum era invitată să intre și să se așeze la masă. În acea seară, după o cină simplă, dar călduroasă, Anca și-a dat în sfârșit răspunsul. Familia era reunită în sufragerie. Ana Maria într-un fotoliu confortabil, încă fragilă, dar vizibil mai puternică, Radu alături de ea, și tripletele într-un țarc special unde puteau fi observate de aproape. M-am gândit mult, a început Anca, vocea ei mică, dar hotărâtă. La adopție, la a fi parte din această familie. Radu și Ana Maria au schimbat priviri nervoase, pregătindu-se pentru orice răspuns. Și vreau, a continuat fetița, un zâmbet timid luminându-i chipul de obicei serios. Vreau să fiu sora tripletelor, vreau să am o familie adevărată. Îmbrățișarea care a urmat a fost prima dintre multe. O îmbrățișare care nu doar înconjura trupuri, ci și povești, viitoruri, posibilități. O îmbrățișare care începea să construiască un pod peste abisul de experiențe care o despărțea pe Anca de noi ei, părinți. Lunile care au urmat au fost de adaptare și învățare reciprocă. Anca a fost înscrisă la o școală care combina învățământul regulat cu meditații specializate pentru a o ajuta să depășească lacunele educaționale. Radu ținea să-i urmărească personal progresul, petrecând ore în șir seara ajutând-o la teme. Ana Maria, la rândul ei, o includea pe Anca în toate deciziile legate de fundație, valorizându-i cu sinceritate perspectivele asupra nevoilor copiilor în situații de vulnerabilitate. Împreună au dezvoltat programe inovatoare care abordau nu doar nevoile de bază, ci și dezvoltarea educațională, emoțională și socială. Doamna Elena a devenit directoarea sectorului de sănătate al fundației, aducând cu ea decenii de experiență practică și o inimă dedicată justiției sociale. Marcel, cu cunoștințele sale în tehnologie, a creat sisteme pentru a localiza și a ajunge la copiii străzii, oferindu-le căi de ieșire din vulnerabilitate. Tripletele creșteau puternice și sănătoase, dezvoltând personalități distincte în ciuda asemănării fizice, și în fiecare dintre ele, Anca putea vedea o mică reflexie a sa, determinarea Sofiei, compasiunea Beatricei, rezistența Laurei. La un an după acea noapte ploioasă în parcul Cismigiu, familia Munteanu s-a reunit la tribunal pentru oficializarea adopției. Anca,
purtând acum o rochie simplă, dar elegantă, cu părul bine tuns și o strălucire sănătoasă, pe pielea care înainte era palidă de foame. Era emoționată, dar hotărâtă. Când judecătorul a întrebat-o dacă înțelege semnificația acelui act, dacă dorește cu adevărat să devină Anca Munteanu, răspunsul ei a fost clar și emoționat. Eu sunt deja parte din această familie în inima mea. Astăzi, doar facem ca acest lucru să fie oficial pe hârtie. Sunetul ciocanului judecătorului, pecetluind adopția, a fost ca un punct final într-o poveste de abandon și începutul unui nou capitol. Un capitol în care o fetiță a străzii nu mai trebuia să lupte zilnic pentru supraviețuire, în care putea fi în sfârșit doar un copil. În acea după-amiază, familia a vizitat sediul Fundației Ana Maria Munteanu pentru viitor. Clădirea modernă din centrul Bucureștiului era deja operațională, cu diverse programe în desfășurare, deservind sute de copii. În holul de la intrare, o placă de bronz i-a atras atenția Ancăi. Pe ea era gravat un citat. Uneori, îngerii nu poartă aripi, dar au o inimă mai mare decât întregul oraș. Această fundație este dedicată tuturor copiilor invizibili, acelor mici eroi care, asemenea Ancăi Munteanu, supraviețuiesc și își păstrează umanitatea în ciuda tuturor obstacolelor. Anca s-a uitat la placă, apoi la noile ei surori, acum așezate într-un cărucior triplu, gângurind fericite, și în cele din urmă la părinții ei adoptivi, care o priveau cu o mândrie de nedescris. Îngerii străzii, a murmurat, amintindu-și cum începuse totul. Așa m-am simțit în noaptea aceea, ca și cum aș fi găsit niște îngerași abandonați. Dar tu ai fost adevăratul înger, a răspuns Ana Maria, îmbrățișând-o peste umeri. Tu ai fost îngerul de care aveau ele nevoie. Și, într-un fel, îngerul de care aveam cu toții nevoie. Fetița a zâmbit, simțindu-se în sfârșit acasă, nu doar într-o clădire fizică, ci în interiorul ei, în interiorul unui scop, în interiorul unei familii. O familie care nu se născuse din sânge, ci din alegere. Alegerea de a proteja, de a iubi, de a aparține. În acea noapte, în timp ce adormea tripletele, Anca a cântat același cântec de leagăn pe care îl improvizase în baraca din parc. Nani, nani, puiul mami, mama-l leagănă pe pui. Micuțele au adormit rapid, în siguranță și iubite. De la ușa camerei, Radu și Ana Maria priveau scena cu inimile pline de recunoștință. Pentru că, într-un oraș în care atât de mulți se pierduseră în lăcomie, o fetiță sărmană, fără nimic altceva decât curaj și iubire, a salvat o întreagă familie. Și în acest proces a găsit ceea ce căutase mereu pe străzile rece ale Bucureștiului, un loc pe care să-l numească acasă.